Ce v-am pregătit astăzi? V-am pregătit ceva ce trebuie cam oricui care în domeniul streamingului sau și a, nu știu, dacă înregistrați jocuri sau faceți YouTube, sigur vă ajută, chiar și TikTok. De aceea astăzi vă prezint o foarte cânteva. Avem aici un unboxing destul de mare. Razer Ring Light. E nou ring light celor de la Razer care fac competiție lui Elgato, dar al lui Elgato sunt vreo 200 de euro și nu se compară cu ăsta, adică, na, mă rog, ăla e total altceva. Dar ăsta e cam exact ce ți-ar trebui la început ca să nu investești foarte mult. Cam asta e ideea. Da, hai să vedem ce avem înăuntru. Bun, așa. Am mutat camera pentru voi ca să vedeți un pic de sus perspectiva și cred că o să se vadă destul de ok. Hai să vedem ce ne pregătește Razer aici. Super, ca starul show-ului avem ring light în sine, dar trebuie să vedem dacă ne-au dat niște stickere. Hai să vedem. Nu? Ba da, deja. Niște stickere Razer, ca de obicei, sunt binevenite. Super tare. Tot mai multe firme ajung să pună stickere în ambalajele lor. Sau firmele mari, să zicem așa. Și cred că primii care au fost cu stickerele au fost Apple. Așa, hai să vedem mai departe ce primim în cutia asta minunată. Hai să scoatem din bine. Hai cu tot cu cablu. Foarte, foarte mișto. Și sincer e mai mic decât imaginam. Vă spun sincer. Văd că aici au pus niște bandă. Ok. Vedem. Știu că este un cablu USB. Da, frumos, braided. USB 3.0. Așa, sper să se și vadă. USB 3.0. Cam tot ce cumperi acum, cam totul oricum e pe USB 3.0, deci nu cred că o să fie vreo problemă. Deci asta e ring light în sine. Aici avem cablu frumos și brodat, care e destul de tipic Razer. Și aici avem butoanele pentru ring light. Ok, hai să lăsăm jos. Să vedem ce mai primim aici. Știu că mai trebuie să fie și un stativ pentru ring light care ți-l oferă Razer gratuit. Așa vor ei. Deci așa să fie. Hai să vedem. Cu asta aici. Presimt că o să fie ceva destul de mărișor. Nice. Super! Se aprinde bine. Nu e acum cine știe ce Manfrotto sau așa, dar pentru că au fost împreună și ca să țină ring light-ul, e chiar în regulă, sincer. Super tare. E chiar super în regulă. Și nu mi pare chiar așa de cheap, sincer. Să mă duc departe și să vedem ce mai primim. Presupun că mai trebuie să fie doar un aici nu e nimic. Deja așteptam aici să fie ceva. Ok, ia. Așa. Asta e ceva
Prin asta e montarea am și un... Super! Am și un cap rotitor. Foarte tare. Foarte, foarte tare. Asta prinde bine. Așa. Ce mai primim aici în cutie? Cutia cu minuni. Ar trebui să mai fie ce? Doar montarea de telefon. O montare destul de calitativă, aș putea să zic. Adică, ia să iau telefonul. Deci, ține destul de țapă, să zicem așa. Aici din spate îl strângi și el stă pe... Teoretic trebuie să vină cam așa. Asta se îndoaie ca să pot să filmez cu el. Hai să montăm ring light-ul și să trecem să vedem cum se vede un pic. Bun! L-am pus aici, am luat un triplu, l-am băgat în triplu și hai să vedem cum se vede. Chiar sunt foarte, foarte curios și eu. Hai să dăm pe on. Oh, super, super tare. Deci asta e lumina caldă. Știu că are o lumină rece. Asta ar fi lumina rece. Și asta ar fi lumina cam între caldă și rece. Astea de intensitate, cam ăsta e cel mai puțin și ăsta e cam cel mai tare. Dar oricum prea e nevoie de foarte multă, dar el merge. Cam așa arăta. Ce e foarte interesant, iar și foarte bun, am vrut să menționez, e că cablul cu care vine este un USB. Deci nici nu ai nevoie măcar de un stecker. Deci direct poți să-l bagi în calculator sau un laptop sau unde ai un port de USB și poți să-i dai drumul de acolo. Bun. Așa, mai dăm o dată on, merge, super. Altă chestie, hai să vedem cum se vede efectul ăla fain la ochi. Bun, deci cam asta e, nici nu știu dacă se vede, ar trebui să se vadă acei ochi așa, da, se vede un pic. Dacă mai ai întrebări despre light sau eu știu ce, pune jos în secțiunea de comentarii. Acest ring light îl găsești peste tot, din câte știu eu l-am luat de pe Amazon. Pentru că nu stau în România, probabil au cei de la EMAG. Dacă găsesc un link, îl pun în descriere jos acolo. Mersi mult cât ai uitat la mine. N-am mai intrat în detalii tehnice cu câți niți are lumina și așa, că nu interesează pe nimeni. Important e să lumineze. Până acum aș face treaba. Am văzut și un pic aici la tot setup-ul stă. Cam cum este. Deci aici e camera, da? Așa. Și cam așa stă. Nu știu, ea ține și camera și microfon și cam tot, dar da, cine știe, probabil cu telefonul o să fie mai bine. Dar da, până atunci eu am fost Chris, mersi că te-ai dat la mine. Ciao. I didn't know it was over. Take care of you.